născut de parte bărbătească, vă dau exemplu, deci de în familia noastră eu sunt primul și eu sunt parte bărbătească. Dacă nu eram sub sângele acela, muream. Deci, acum Dumnezeu slavei, ce vreau să zică? Acel miel din Vechiul Testament, ce simbolizează de fapt, să fie Iisus? Cine a fost mielul în Noul Testament? Domnul Hristos, așa Dumnezeu să binecuvinteze. Acel miel care simbolizează Domnul Iisus Hristos, sângele Lui, o cruz pe cruce, să să fie Dumnezeu. Știți toți, nu? O să făcut și filme pe baza asta. Poate făcut și filme. Și acolo sângele Lui Iisus Hristos o curs pentru noi, slăviți să fie Dumnezeu. Și deci un om al lui Dumnezeu a spus așa: singurul lucru pe care voi trebuie să-l faceți este să acceptați ceea ce El a făcut pentru voi. Deci noi trebuie să acceptăm că Domnul Hristos și-a dat viața pentru noi. Aceea este totul. Și voi sunteți sub sânge. Fiecare din voi. Deci toți aceia care nu sunt sub sângele lui Iisus Hristos, să zicem: Doamne Iisuse, ajută-mă, Doamne, aplică sângele Tău asupra ființei mele. Amin. Putem zice cu toții: Doamne Iisuse, aplică sângele Tău asupra ființei mele. Slăvit să fie Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos să aplică sângele Lui asupra ființei lui Mândruța. Domnul Iisus Hristos aplică sângele Lui la bărbatul, cum se cheamă? Cila. La mama lui Mândruța, la tatăl Mândruța. Slăvit să fie Dumnezeu. Deci, da, sau Dumnezeu, auziți în aceea, fiecare dintre voi, sau Dumnezeu ar distruge între lucruri. Voi încă sunteți sub sângă atât timp cât acolo este o jertfă sângerând, dar sunt acolo pentru păcatele noastre. Și într-o zi când tu vei părăsi lumea aceasta, fără ca să accepti acea jertfă, atunci tu vei sta și vei da socoteală pentru păcatele tale proprii. Deci dacă tu accepti jertfa Domnului Iisus Hristos, că și-a dat viața și accepti sângele lui Hristos, ce face sângele Domnului Iisus Hristos? De fapt, sângele Domnului Iisus Hristos ne spală, ne curățește de orice păcat. Așa cum au zis și Ovidiu, sunt mulți care zice: păi eu să mă pocăiesc, că pe mine Dumnezeu nu mă iartă. Doamne, eu așa-s păcătos, pe mine Dumnezeu nu mă iartă. Nu e adevărat. Scrie în Biblie: sângele lui Iisus Hristos curățește orice păcat. Aleluia! Amin. Și ce s-au zis, și că lucrul este foarte minunat. Este gratis, slăvit să fie Iisus. Aleluia! Este gratis, slăvit să fie Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos nu-și cere bani, n-are nevoie de bani tăi. Domnul Iisus Hristos n-are nevoie de averea ta, care și așa nu ai. Domnul Iisus Hristos are nevoie de inima ta, slăvit să fie Iisus. Amin. Deci, Doamne Iisus Hristoase, vino și locuiește Tu în inima mea. Amin, slăvit să fie Dumnezeu. Auzi, Dumnezeu a făcut o cale atât de frumoasă, vedeți, credința vine prin auzire. Deci, și voi trebuie, deci credința vine prin auzirea cuvântului lui Dumnezeu. Ne putem să cântăm aici, putem să ne rugăm, dar este nevoie ca voi să auziți cuvântul lui Dumnezeu. Deci este nevoie ca să știți cine este Dumnezeu, care este numele lui Dumnezeu, câți Dumnezei sunt. Și în momentul când, dacă Dumnezeu are plan și Dumnezeu, aș dori ca Dumnezeu să are plan, în momentul când să faceți legământ cu Domnul Iisus Hristos, trebuie să știți cum trebuie să făcuți și acel botez. Și de ce îl faceți acel botez? Pentru ce scop, nu? Deci noi trebuie să știm de ce ne pocăim. Amin. Deci de vorbim acolo, mă pocăiesc ca să fiu pocăit. Nu așa. Tu te pocăiești, pocăința ce înseamnă a te pocăi? Vine de la cuvântul a te căi. Adică a spune rău. Vede acolo la Dumnezeu, asta este între tine și Dumnezeu. Nu trebuie să fim ușa cu toți. Acasă când e singur, îți închizi ușa după tine și stai în prezența lui Dumnezeu. Doamne Iisuse, am mințit. Doamne Iisuse, am furat. Doamne Iisuse, am beut. Doamne Iisus Hristos, am făcut asta. Atunci tu te mărturisești, slăvit să fie Dumnezeu. La popă se numește spovedit. Înțelegi? Dar nu, deci bine, ne numeresc. Dar mare nostru preot este Iisus Hristos, slăvit să fie Dumnezeu. Pentru că înainte, când mergeau tipul la România, erau popi securiști. Și când vedeau oameni să se spovedească, vedea și de la securitate și băteau cu la oameni. Și popii sunt atâta te iubește popii în funcție de câți bani dai. Mă duc aminte, când eram copii mici, vinea acolo popii și dacă mi-o punea și mai când acolo. Dacă vedea că-s puțin bani, îmi a spus: Doamne, împlinește robul Tău și eu pleca. Dacă puneai mulți bani, era în stare ca să meargă și la cotez la porc, și la câine, la să-i facă sfințirea, dacă era mai mulți bani. O, Doamne Dumnezeu! Deci asta este popii. Deci sunt oameni care, pentru bani, copilul lui Iisus Hristos,
Că un copil al Dumnezeu nu va cere niciodată bani, slăvit să fie Iisus Hristos. Fiindcă Dumnezeu a spus așa, gratis am primit, gratis să dăm, slăvit să fie Iisus Hristos, slăvit să fie Dumnezeu. Ne-am primit această Evanghelie gratis, mântuirea, ai primit-o gratis, slăvit să fie Dumnezeu. Și totul scrie în Biblie, ce este mai scump? O curs pe Golgota, slăvit să fie Iisus. Nici banii, toate miliardele de euro din lumea aceasta, tot aur de pe acest pământ, nu poate să cumpere sângele lui Iisus Hristos. Cel mai de preț este sângele lui Iisus Hristos, slăvit să fie Dumnezeu. O glorificat să fie Iisus Hristos. Este minunat când ai sângele lui Iisus Hristos a plecat pe ființa ta. De ce? Când vine Satana, vede sângele lui Iisus Hristos. De ce Satana? Hopa, aici nu-i de bine. Aici, nu. Acolo se retrage. Dar în ziua de astăzi, Dumnezeu a lăsat un semn, slăvit să fie Dumnezeu. Cel mai mare semn, după care să știm și noi, este botezul cu Duhul Sfânt, glorificat să fie Iisus. Tocmai acest subiect din aceasta se numește însemn. Și Dumnezeu slavei vrea ca să ne însemneze, slăvit să fie Iisus. Și îți două semne. Ar trebui să avem grijă. Este semnul lui Dumnezeu, care este botezul cu Duhul Sfânt, și este și semnul Satanei 666. Omul lui Dumnezeu, frate Abraham, spune, în momentul când tu ai respins adevărul lui Dumnezeu, în momentul când tu ai respins descoperirea lui Iisus Hristos, atenție mare, și dacă tu ai respins în mod conștient, atunci automat tu ai primit semnul fiarei. Slăvit să fie Iisus. Dar Dumnezeu slavei vă dă ocazia să auziți cuvântul lui Iisus Hristos. Cuvântul original, glorificat să fie Dumnezeu, pe care Biserica Catolică ce-a făcut? O vrut să sape, să îngroape. Gândiți-vă pe cineva care are ceva, un lucru și l-o săpat. Și spune, nu, de aici nimeni nu mai găsește. O slăvit să fie Dumnezeu. Dar Satan a crezut că adevărul acolo l-a pus. Dar Dumnezeu slavei, întotdeauna o trimis oamenii lui și o săpat, până când a dus acest adevăr la suprafață, slăvit să fie Iisus Hristos. Și în ultimul timp, Dumnezeu a descoperit tot adevărul prin profetul lui, slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Și acolo Dumnezeu a descoperit, de fapt, cine este Iisus Hristos, cum trebuie să fim botezați, câți Dumnezei sunt, pentru că noi toți am știut că de Sfânta Treime știam numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Dar, cum am explicat aici, Tatăl nu este un nume, Fiul nu este un nume. Eu ca Tată am un nume, deci Fiul meu are nume și Duhul Sfânt al lui Dumnezeu are nume. Deci nu mai este rost ca să mai repetăm aceste lucruri.